implică audiența. Da? Ceea ce, dacă ne dăm iarăși puțin în spate, am făcut de la început. Ce am făcut ca să vă implic? Ok, am întrebat. Ce altceva? Ne-ai pus să ridicăm mâinile. Ok. Au fost câteva idei care v-am atras, dar în același timp mai are... Ce scop credeți că are implicarea audienței? Dincolo de captarea atenției, evident. Destindere. Poate fi destindere, dar... Hai să vedem, tu ești aici cu un scop. Comunicarea e dublu sens. 2 secunde, imediat, spune. Cred că te ești mai relaxat în momentul când îi vezi pe implicați. Ok, dacă ai emoții, cu siguranță că îi... Creezi raport. Aia e. Comunicarea e dublu sens. Da? În momentul respectiv, tu găsești conexiuni cu audiența. Da? Cu prezentările dinainte, cu publicul din sală, cu ceea ce își doresc ei, cu ceea ce au ei nevoie. Și creând conexiunile astea, în momentul respectiv tu îi urmezi pe ei. Prima dată a venit după voi. Și abia apoi v-am luat cu mine în povestea mea, în călătorie. Ca să poți să conduci pe cineva, mai întâi trebuie să urmezi. Asta eu consider că este un lucru de bază în partea asta de condus oamenii și... Ca să poți să conduci pe cineva, mai întâi trebuie să urmezi. Pentru că în momentul respectiv îi vei câștiga și încrederea, persoana se va deschide și va simți că tu îi oferi respect. Pentru că atunci când tu urmezi pe cineva, de fapt ești atent la el, la lumea lui, la personalitatea lui, la ce este el ca persoană. Și atunci e normal că te simți bine și vei avea încredere sau te vei simți în largul tău cu persoana respectivă. Și îi vei oferi, între ghilimele, control sau îi vei oferi atenția ta în a te conduce în ce are el reprezentat. Sau în ce aveți voi de prezentat.